prindem un capul. Unde se duce? Aoleu. Ai, unde s-o băgat ăsta? S-o băgat la rădărit. Aha. Așa o căpașică. Dar ce dracu? Așa de mare. Mare? Așa pare. Unde vrei să te bagi? Ai de mine. Ce faci, frate? Nu știu ce dracu de animale. Dar fude ca un glonț dintr-o parte în alta. Aha. Matahar, vezi un mincioc? Ceva matahar, o blindă. Hai ușor aici. Oi de capul meu. Matahală. Aha, dar ce mare. Mamă, dar e matahală de blindă. Tot la babă. Și ce cârlig mic. Hai de mare. Ăsta matahală. E fain. Hopa, bă, hopa. Hai de capul meu. Matahală. Asta are 4 kg. Nu știu câte are, dar e greu. E greu. Fain. Și unde să băgați acolo? Și mai înainte am scăpat unul ăsta. Dar acolo ți s-o băgat. Dar s-a băgat ca dracu, ca glonțul. Mamă, Matahală. dar ce fain. Stați așa că ăla și filmează. Ia, mai prindem aici. Tot la boabă, așa-i? Da, și aici am mai scăpat. Stați așa că vă dau imediat să... Stai mă cu minte. Și n-are nicio rană pe el, vedeți? Nu, e perfect. Ăsta, da, ăsta e sănătos. Sănătos. Vezi că sare. Să nu sară. Ai de mine, dar ce glonț. S-a dus dintr-o parte în alta. Acolo ți s-a dus în tuf. Ca turbatul, dar am dat, am lăsat departe. Și Și de am acolo îngătut pe alea. Și am îngătut pe alea din față. Bine că nu s-a băgat pe aici, că e răgălia asta aici, e butucul ăla. Nu, dar cu bățul ăsta mic, greu îl controlezi. Păi da. Opa, mă. Uite așa să opresc. Țineți-l un pic dumneavoastră. Vreau să-i facem o poză. Băi, da, ce fain e. Mare, mare, eh? Și mă filmați pe mine. Uitați-vă aici să se vadă cum mă filmează. Cum îi dau drumul. Acum filmează? Da, și gata. Cum îi dau drumul. Aha. Matahala de crăpășan. Băi, da, fain e, mă. Du-te, băiete. O, aia ce... Hai să va picioarele. Nu, dar du-te dată ce faci. S-a obosit un pic. Nu. Făcuși pe ziua de azi n-ai venit degeaba. Hai ce fain e, bă, hai aici, bă. Să-mi bat piciorul de departe.